Salutare! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: o noapte fără Shaheds. Pentru prima oară în 2025, Rusia nu a lansat un atac masiv cu drone asupra Ucrainei. Trump nu exclude noi sancțiuni împotriva Rusiei dacă Putin nu își face treaba în baza unui acord, în baza acordului pe care spune că l-a semnat cu Statele Unite ale Americii, la Riyadh. Muscă se va întoarce în compania sa, spune Moș Trompă. Și un articol foarte interesant, eu cred că deja îi pregătește debarcarea lui Muscă, Nea Trompă, Moș Trompă. Rușii au pierdut 408 sisteme de artilerie într-o singură săptămână. Asta este un record. Discutăm despre pierderile rusești în Ucraina în ziua 1133 a războiului și mai discutăm despre un articol foarte interesant. Cererile Rusiei de încetare a focului la Marea Neagră sunt o misiune prostească pentru Trump, o lovitură majoră pentru Ucraina. La final, așa cum știți, vă prezentăm hărțile analiștilor de la Deep State și ale celor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Și acum trecem la prima noastră știre: o noapte fără drone Shahed pentru prima dată în 2025. Și veți vedea că această informație, această știre este legată cu următoarea. În noaptea de 1 aprilie, 31 martie spre 1 aprilie, a fost prima dată din 2025 când Rusia nu a folosit un atac masiv de drone kamikaze. Conform statisticilor forțelor aeriene ucrainene, pentru prima dată, după mult timp, rușii nu au recurs la un atac masiv cu drone. În același timp, rușii au evitat atacurile asupra Ucrainei, în special potrivit șefului Consiliului Regional Dnepropetrovsk, Nicolae Lukashuk. De seara până dimineața, inamicul a continuat să lovească Nicopol. 3 case particulare, infrastructura și clădirea administrativă au fost avariate. Și de ce zic că are legătură cu această știre? Trump, așa cum știm, ieri a amenințat Rusia cu sancțiuni, cu noi sancțiuni împotriva Rusiei dacă Putin nu își face treaba. Președintele Moș Trump, mai bine zis, Moș Trump, a spus că nu va exclude impunerea de sancțiuni secundare Rusiei dacă Putin nu își face treaba. Dar a adăugat că este încrezător că conducătorul Kremlinului își va îndeplini scopul acordului. Într-un interviu pentru CNN, Trump spune, ca răspuns la o întrebare despre posibilitatea creșterii presiunii de sancțiuni asupra Federației Ruse: vreau ca Putin să încheie un acord pentru a opri uciderea soldaților ruși, a soldaților ucraineni și a altor oameni. Asta ca să ne lămurim un pic cu milosul Trump, căruia îi pasă de soldații ruși, ucraineni și de alți oameni. Cea mai bună descriere pe care a făcut-o cineva despre Moș Trompă este a mamei sale, care a spus că acest om este lipsit de compasiune, vorbind despre fiul ei, Donald Trump, este lipsit de compasiune și să ne ferească Dumnezeu ca acesta să ajungă în politică, pentru că nu are pic de compasiune și pentru semeni. Asta spunea mama lui, ca să ne înțelegem foarte bine că această retorică că lui Moș Trumpă îi pasă de oprirea, de uciderea soldaților ruși și ucraineni, sictir. Hai, nu suntem proști, să nu punem botul la așa ceva. Nu vreau să impun tarife secundare asupra petrolului, sau cred că aș face acest lucru dacă aș crede că Putin nu își face treaba. În același context, Moș Trompă și-a exprimat încrederea că liderul rus își va îndeplini partea sa de acord. Trump a remarcat că și partea ucraineană trebuie să își facă partea. În acest sens, el a remarcat că președintele ucrainean Zelensky încearcă să revizuiască acordul privind mineralele pământurilor rare, evitând să menționeze că SUA au propus o versiune complet diferită a acordului în ultimul moment. Trump a repetat din nou că SUA a alocat 350 de miliarde de dolari
Ucrainei, o poveste mincinoasă, așa cum știm, că SUA a alocat în jur de 100-150 maxim de miliarde de dolari, în timp ce Europa a alocat, sigur, cum zice Trump, 100 de miliarde de dolari, când deja Uniunea Europeană a depășit 150 de miliarde de euro. Bun. Ce se întâmplă cu Muscă? Muscă se va întoarce în compania sa, spune Moș Trompă. Președintele Donald Trump a declarat luni că la un moment dat Departamentul pentru Eficiența Guvernului din SUA, DOGE, va înceta să mai existe, deoarece miliardarul Elon Musk îi este disponibil ca angajat special guvernamental timp de 130 de zile. Trump, în timpul unei întâlniri cu reporterii, citată de către CNN, spune: are o companie mare de condus și la un moment dat se va întoarce. L-aș păstra atâta timp cât aș putea. Este un tip foarte talentat, știi, îmi plac oamenii foarte deștepți, este foarte inteligent și a făcut o treabă bună. La un moment dat, Elon va dori să se întoarcă în compania lui. Întrebat dacă DOGE, deci departamentul ăsta de reduceri, va continua să funcționeze în absența lui Musk, Moș Trompă a spus că crede că liderii agențiilor sale federale au învățat multe despre cum să își facă singur treaba, iar unii dintre ei ar dori să-i țină ca angajați DOGE la bord. Deci mie mi se pare, am impresia că cineva îl sfătuiește pe Moș Trompă să scape de acest Muscă, care îl cam trage în jos cu imaginea. Moș Trompă a cam scăzut în sondaje, la fel, odată cu toate scandalurile și toate lucrurile exagerate pe care Muscă le-a făcut. Așa că eu cred că o să se scape în curând de el. Rușii au pierdut 408 sisteme de artilerie într-o săptămână. Loviturile bine țintite ale forțelor de apărare ucrainene au dus la pierderea de 408 sisteme rusești de artilerie doar în ultima săptămână. Alexander Sârski spune pe rețelele de socializare, datorită loviturilor precise ale dronelor, războiului cu contrabaterie și muncii profesioniste ale tuturor componentelor forțelor de apărare ucrainene, doar în ultima săptămână, 24/3 până în 31/3 2025, pierderile rusești în sistemele de artilerie s-au ridicat la 408 unități. Sârski a raportat că de la începutul anului 2025 rușii au pierdut 4005 sisteme de artilerie. Foi de capul meu! Mulțumesc soldaților pentru munca lor eficientă. Lupta continuă, spune comandantul șef, și aici avem Da. Bun, asta este. Asta e războiul, din păcate este foarte urât, așa cum am văzut. Iar acum discutăm despre pierderile rusești în ziua 1133 a războiului din Ucraina. Rușii au pierdut 1540 de militari, 9 tancuri, 37 de vehicule blindate de luptă și 15 piese de artilerie în ultimele 24 de ore. Și aici vedem întreaga listă a pierderilor rusești. Mergem mai departe. Și avem o informație
destul de interesant, un articol din care o să spicuim puțin, pentru că este un articol mai amplu. Cererile Rusiei de încetare a focului de la Marea Neagră sunt o misiune prostească pentru Trump, o lovitură majoră pentru Ucraina. Pe 25 martie, așa cum știm, SUA au anunțat că au intermediat un acord între Rusia și Ucraina pentru eliminarea utilizării forței în Marea Neagră, după 2 zile de discuții în Arabia Saudită. Dar în timp ce Kievul a spus că este gata să o respecte, imediat Moscova a blocat, insistând că SUA să ridice unele dintre sancțiunile impuse de la începutul invaziei pe scară largă a Ucrainei. Deci sancțiunile economice îi dor foarte tare pe ruși. Tot am spus și repet, Rusia va cădea când va cădea economic. Da? Kremlinul și-a încadrat cererea în mod inofensiv, drept un impuls extrem de necesar pentru comerțul său global cu alimente și îngrășăminte, în mare parte în mâinile mai multor agro-oligarhi ruși. Dar experții și oficialii care au discutat cu ziarul independent de la Kiev au spus că ridicarea sancțiunilor ar putea fi, de fapt, un ajutor la alinierea buzunarelor atât a oligarhilor ruși, cât și mașinăriei de război a Moscovei, precum și să pună presiune asupra ceea ce a mai rămas până acum un răspuns în mare parte unificat al sancțiunilor occidentale la agresiunea rusească. De orice relaxare a sancțiunilor beneficiază în mod direct sistemul care alimentează războiul Rusiei. Care sancțiuni vrea Rusia să fie ridicate? Când au anunțat acordul de încetare a focului, SUA au spus că ar ajuta la restabilirea accesului Rusiei pe piața mondială pentru exporturile de produse agricole și de îngrășăminte, dar nu au oferit detalii suplimentare despre cum se poate întâmpla acest lucru sau dacă ar implica ridicarea sancțiunilor. O parte integrantă a inițiativei Mării Negre este ridicarea sancțiunilor instituțiilor noastre bancare implicate în așezări legate de bunuri agricole, a declarat purtătorul de cuvânt al Kremlinului Dmitri Peskov. Reporterilor pe 28 martie a informat agenția de știri rusă TASS. Dacă țările europene refuză să facă acest pas, înseamnă că nu sunt interesate să urmeze calea păcii, a adăugat el. Care este starea agrobusinessului rusesc global? Rusia este unul dintre cei mai importanți exportatori de produse agricole la nivel global, iar companiile sale alimentare și de îngrășăminte au fost sancționate pentru a asigura securitatea alimentară globală. Și știm foarte bine, e vorba despre tarife, tot felul de taxe. Da? Era un tarif de 30% la importurile de îngrășăminte rusești în UE. Acestea sunt interzise în momentul de față. De ce este Rusia focusată pe eliminarea acestor sancțiuni? Și aici avem întregul articol pe care o să-l încarc în comentarii. Este un articol foarte amplu care merită citit. Bun. Și acum mergem la hărțile celor de la Deep State, să vedem dacă în ultimele 24 de ore s-au întâmplat anumite mișcări ale fronturilor și așa cum vedem în partea de sud, nu există nicio mișcare în ultimele 24 de ore. Singurele mișcări pe care le vedem sunt la nord de Pokrovsk, așa cum am observat mai înainte. Iată, în această zonă, la nord de Pokrovsk, rușii au reușit să străpungă o anumită zonă în partea de, iată, la Pantelimonivka. Pantelimonivka este o localitate la nord de Pokrovsk, așa cum se poate observa, în care rușii au reușit să cucerească o suprafață de 1 km pătrat. Deci, frontul este destul de înghețat în această zonă. La Toretsk, așa cum se vede, nu sunt mișcări de trupe. Ceasov Iar, repoziționări de trupe, așa cum se vede în sudul Ceasov Iar, acea săgeată care a apărut aici în zona aceasta, asta nu înseamnă că rușii au cucerit, doar au repoziționat niște unități militare. Aici, în schimb, în nord de Siversk,
Așa cum se poate vedea, rușii au reușit să mărim, să putem vedea mai bine. Rușii au reușit în ultimele 24 de ore, așa cum se vede, să ocupe câteva sute, au înaintat câteva sute de metri în zona de la nord de Siversk. Bun, dacă mergem mai spre nord, nu se vede nicio mișcare a frontului în viziunea celor de la Deep State, așa cum se poate observa, iar în zona Suja, în zona Kurskului, așa cum se poate observa, în ultimele 24 de ore nu au existat în ton cu ultimele 3 zile, acum 3 zile în 27 a existat ultimul avans rusesc, apoi în 28, 29 și 30 în ultimele 3 zile nu au mai existat avansuri rusești. Trecem acum la evaluarea campaniei ofensive rusești pentru data de 31 martie. În viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri, președintele SUA Donald Trump a declarat la 30 martie că există un termen psihologic nespecificat pentru ca Rusia să accepte o încetare a focului pe fondul eforturilor continue ale Rusiei de a menține o statică încetarea temporară a focului în Marea Neagră pentru a opri eforturile către o încetare generală a focului și pentru a obține concesii suplimentare din Occident. Oficialii ruși continuă eforturile de a submina acordul de minereuri propus de către Statele Unite și Ucraina prin promovarea unor potențiale proiecte de exploatare a pământurilor rare din SUA și Rusia. Kremlinul continuă eforturile de a semăna diviziune între Statele Unite ale Americii și Europa, așa cum o fac, așa cum bine știm, sunt maestri la dezinformare. Aliații europeni ai Ucrainei continuă să ofere Ucrainei ajutor financiar și militar și aici vedem știrea mai jos, țările de jos alocă 500 de milioane de euro. Suedia a anunțat pe 31 martie un mare pachet de ajutor de 1,6 miliarde de euro. Și acum mergem la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu Kurskul, harta Belgorodului, care, așa cum vedem, este stabilă în ultimele 2-3 zile, Harkivul, Luganskul, cu confruntările din zona Lugansk, multiplele confruntări, între care cea mai importantă de la Pokrovsk, zona Donetskului, Toretskul, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu aceasta încheiem materialul de astăzi, iar dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să dați like și să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Apreciez mult acest lucru.